după ce ieșiți de pe asfalt, după marcaj aveți o urcare și următorul drum pe care ieșiți, virajul la stânga, de acolo începe măsurătoarea. Și rotul. Acolo e punctul 0. De acolo începe măsurătoarea. Aveți 0, de acolo începe rotul, se vede. Dar putea să mai fie una cu via. Octaviane, mă mai auzi? Octavian, mă mai auzi? Cinci, 4, 3, 2, 1, start! Bine, parcă noi am avea. Da. Are de la frâne de mâine, da? De la are, da. Au avea și blocat anul a fost. Perché la cavo? Stai sempre caricato da pesca. Nu e una ricetta. Deci se face și drumul aiurea, 13 mașini. 12. Ce fa lui că sono tutti. Però cosa fa la porta? No. I'm fake is completely. Dai seama ce găuri face la acolo? Nu merge cine filma. Most mai echivalent a mare. Da, și așa demaraj nu te ajută. De aceea ne este cardanul ăsta. E prima dată să încerci totuși mai încet și dacă urcă, dacă nu urcă dai mai tare. Poate merge cu bătrânească, știi? E ud, dar nu foarte... Vezi? Diferența? Înalt și ușor. Ce treabă asta? Cattene.
Domnul agent. زوروا كما جيت فوق فتاي تمجد لك ماما ما بدك نشتغل كمان مين Ești agenta? Bă, chiar așa avem și noi primul start de trial de Teitä jäädä kyllä ympärillä. No chapa. Ei chapa. Și care GPL-ul Nos. Goiu. Da. Cinci, 4, 3, 2, 1, start! Deci am văzut treacă oamenii, Ușurel așa. au voie. Stai să vedem aici. Vezi și poliția acolo? Tania, nu. Haideți, o să frânezi așa. Asta e de ce? Motor la relantiu. Opa, asta nu e cam mare. Mama aia, știu că o să o reușesc. Abia acum intră prima dată turbina. Octavian, Recep, ne auziți? I-am lăsat în urmă. Până e al doilea mai tare. Mă auzi, Octavian? Da, te auzim, sunt Bogdan, unde ești? Salut, Acum plecăm. mai avem încă o mașină, n-am plecat. Acum a plecat 11, pleacă 12, apoi plecăm noi. Încă n-am luat startul. Atenție că e foarte rău. Ok, bine. Să ne spuneți un secret ceva pe acolo. Atenție la urcări și foarte atent că și la coborârea aia mare în Ravenă e o piatră în mijloc cu ile la strâmba bara de direcție în ea, da? Atenție în Ravena aia mare când ești între Păpărăul la mic. E o piatră la mijloc și prăpădești bara de direcție în ea. Deci cu bara de direcție trebuie să o ocolești prin stânga. Da, bine, hai să vedem dacă ajungem acolo. Da, că e foarte greu până acolo.